Bună ziua, Andrei Ursu. Suntem astăzi aici la Institutul de Investigare a Crimelor Comunismului și Memoria Exilului Românesc pentru o scurtă discuție legată de această situație în data de 4 iulie anul acesta, 2023, un complet de judecată al Înaltei Curți de Casație și Justiție va formula o sentință definitivă în procesul torționarilor lui Gheorghe Ursu. În mod curios, fix la 46 de ani, de la un alt 4 iulie 1977, când la București era organizată așa inopinat o ședință cu responsabili din domeniul construcțiilor, arhitecți, ingineri, majoritatea responsabili pentru șantierele care fuseseră deschise în București în vederea reabilitării clădirilor afectate de cutremurul din martie 1977. E foarte interesant faptul că sentința aceasta vine tot într-o zi de 4 iulie. Atunci, la 4 iulie, Gheorghe Ursu a luat parte la acea ședință și a fost martor la acea cerință, ordin, practic, al Nicolae Ceaușescu, prin care acesta a cerut tuturor încheierea șantierilor de consolidare și, practic, condamnarea bucureștenilor la un risc permanent legat de situația seismică a clădirilor din București. Aș vrea să spun câteva cuvinte despre inițiativele recente care au avut în vedere recuperarea memoriei lui Gheorghe Ursu. În mod fericit, în 2020 încoace au existat foarte multe inițiative de acest fel venind din diferite medii. Mă gândesc bună oară la proiectul important Memorialul lui Ursu, demarat în 2020 de Asociația pentru Reducerea Riscului Seismic, ReRise, mai apoi de faptul că Primăria Municipiului București avea să îi acorde titlul de excelență post-mortem lui Gheorghe Ursu, la fel din inițiativa aceeași asociație ReRise, pentru curajul de care dăduse dovadă și pentru implicarea sa în această politică de conștientizare a riscului în care se află populația Bucureștiului încă din 1977. Au urmat inițiative venite din dramaturgie, mă gândesc la spectacolul scris și regizat de Carmen Lidia Vidu, Cutremurul 4 iulie 1977, Cutremurul neștiut, jucat la Teatrul Odeon, care a avut un succes enorm. Acest spectacol de teatru a fost ulterior ecranizat în martie 2023 în regia lui Florin Georgescu, de la Colectiv Șerban Georgescu, de la Colectiv Films, tot un proiect al Colectiv Films în colaborare cu alte case de producție urmează să lanseze un film documentar, cazul inginerului Ursu, realizat de Liviu Tofan și Șerban Georgescu și, nu în ultimul rând, a fost, în mod fericit, după 30 de ani, reeditat un volum semnat de Gheorghe Ursu, care a apărut numai postum, un volum care conținea jurnalul său de călătorie, unei călătorii pe care o efectuase prin Europa în 1978. Volumul a apărut la editura Polirom în 2021, fix la 30 de ani de la prima apariție postumă a acestui volum. Figura lui Gheorghe Ursu e din ce în ce mai cunoscută, dar sunt sigur că sunt destui dintre cei care o să ne urmărească, care încă nu știu mai nimic despre viața, dar mai ales despre drama lui Gheorghe Ursu. Și aș vrea să ne spui în câteva cuvinte despre ceea ce s-a întâmplat în 1985. Mulțumesc, Ștefan, mulțumesc pentru introducerea asta foarte completă și corectă. Într-adevăr, ca de atunci, din 4 iulie 1977, a fost un moment de cotitură în, să spunem, revolta tatei împotriva acestui cult al personalității, care era pur și simplu o umilire pentru poporul român. El o resimțea puternic și știa că marea majoritatea românilor o resimțeau, dar în acel moment, pe 4 iulie, s-a simțit parcă mai acut, a venit acasă și ne-a spus: ăsta e criminal, ăsta e criminal. Și ne-a explicat, noi bineînțeles știam, erau antecedente cu privire la acea ședință și le reiau, dacă vrei pe scurt. Consolidările blocurilor avariate de cutremur începuseră încă de
din 4 mari, efectiv, în acea zi, a doua zi, întâi s-au eliberat armaturile, au încercat să salveze supraviețuitorii, astea au fost primele priorități, dar apoi imediat s-au deschis șantiere din cauza că erau blocuri care stăteau să cadă în continuare, deci erau și puteau să urmeze aftershocks, cu tremure mai mici imediat ulterioare, care ar fi putut face încă victime. Inginerii s-au pus pe treabă, au muncit 24 din 24, tata chiar se gândea că trebuie să dea totul în clipa aia, să nu mai doarmă, să nu mai mănânce, fiindcă asta era meseria lui. Întâmplarea face era numai inginer de rezistență, deci calcula practic rezistența clădirilor și modul cum trebuie construită armătura și structura unei clădiri, dar în special în caz de seism. Deschiseseră șantiere, toți inginerii și-au făcut meseria, au făcut niște proiecte care să asigure clădirile la un nou cutremur de aceeași magnitudine. Cam asta era încercarea, măcar să le aducă înapoi la stadiu cum erau în principiu când au fost construite, sau măcar să reziste la un cutremur măcar de aceeași magnitudine. S-au făcut ceva consolidări, foarte curând au început să vină directive mai ieftin, să nu mai cheltuim așa de mult. Era clar că veneau de sus, dar nu era foarte clar unde trebuiau să se oprească. Directivele, ordinele astea erau cumva voalate. Ulterior, cercetând și sar puțin peste timp, cercetând la CNSS, ca să ne facem o idee de unde veneau acele ordine, veneau de la Ceaușescu, care pe scurt s-a hotărât că cu ocazia asta a cutremurului să nu se mai consolideze blocurile burghezo-moșerești în special, dar în general cele afectate de cutremur, fiindcă el avea de gând să-și construiască noua piramidă de la Casa Poporului, o construcție megalomanică cu care el vrea să-și lase amprenta asupra Bucureștiului. Pe scurt, vrea să miște toți banii care veneau, ajutoarele care veneau din Occident și din străinătate în general, dar și din asigurările, din banul public. Toate resursele inginerești și financiare trebuiau dedicate, de fapt, Casei Poporului să reducă cât mai mult cheltuielile pentru consolidări, pe care el nu dădea 2 bani. În final, și-a dat seama că șantierele, inginerii nu prea închideau șantierele, erau o chestiune de răspundere. Inginerul, totuși, într-o anumită măsură, ca un doctor care are responsabilitatea pentru viața oamenilor pe care îi servește, care locuiesc în acele clădiri. Și a făcut acea ședință de care ai vorbit ca să transmită ordinul direct. Ordinul, atenție, nu a fost publicat în monitor oficial. Știa că nu e un ordin popular. Știa din sursele securității, din informatori, rezidenți care erau mulți securiști în institutele de construcție, ca în orice întreprindere din acea vreme, și erau acei rezidenți, deci ofițeri acoperiți, dar care lucrau ca ingineri, doctori, profesori în toate întreprinderile. Ei bine, am aflat tot din dosarele de la CNSS că rezidenții știau foarte bine că populația era nemulțumită. Știau că vedeau dacă se închide un șantier, ajungeau să dea în judecată primăria, fiindcă nu aveau încredere că acea clădire le-a fost lăsată. Nu credeau acele tencuiele antiseismice pe care securitatea încerca să creeze această legendă urbană. Ei bine, securitatea și Ceaușescu au făcut acest plan. Ordinul să vină direct prin amenințare. Deci i-a chemat pe toți, cum ai spus, și era procuratura, miliția în sală. Și Ceaușescu i-a amenințat. Cine nu închide șantierul și mai continuă vreo operațiune de consolidare sau cu atât mai puțin o expertiză la noi clădiri, le-a și spus ce asta, comisii de expertiză, profesori, noi partidul hotărâm care bloc rămâne, care se dărâmă și care e lăsat așa. Le-a spus-o pe șleau, tata a venit disperat, de în acel moment s-a hotărât, trebuie să anunțe opinia publică, a încercat să mai consolideze cât a putut, a și spus și iarăși securitatea l-a luat la ochi atunci. Au notat acel ofițer acoperit din institutul unde lucra, inginerul Ursu de la blocul Patrie, că acolo era șef de proiect, a declarat că va mai consolida câțiva stări de rezistență și dacă îi plătește din salariul lui, peste norma impusă
inspectorat. N-a reușit să consolideze cât ar fi vrut, era hotărât să avertizeze pe locatari, nu putea să lase lucrul așa. Deci s-a gândit imediat să scrie o scrisoare la Europa Liberă, n-a reușit, mi-a sugerat, am mers împreună, dar am fost eu cu scrisoarea lui la o fată de la standul Belgiei de la Tipco din toamna de 77, că îi se recomandase de un transfug, un disident în Franța, să o contactăm pe această domnișoară. N-a ținut, s-a speriat. Era de origine română, a citit textul scrisorii și s-a speriat când a văzut că era vorba de Ceaușescu. Deci Ceaușescu proiecta o frică și frica, încă o dată, nu era de el, era de securitate. Deci până și o persoană care avea cetățenie belgeană era frică să fie prinsă cu o scrisoare legată de Ceaușescu. Până la urmă a reușit să obțină o călătorie, mare scandal, cum făcea totdeauna. Întâi făcea cerere la biroul organizației de bază, BOB. I se respingea totdeauna cererea de călătorie în Occident. Mergea la sector, la capitală și până la urmă, în final, trimitea o scrisoare președintelui Republicii, cerându-și dreptul, știind că România semnase tratatul de la Helsinki. Deci călătorie teoretic trebuia să fie garantată. Îi dădeau până la urmă drumul, în general, dar dura un an, doi toată tevatura asta, ca să nu iasă scandal mai mare. Acea scrisoare care scria lui Ceaușescu cerându-și dreptul respectiv o trimitea și la scânteia. Nu că îl publicau ăia, că tot la securitate ajungea, dar denota că omul e, cum spunea chiar el în introducerea la Europa, da? Așa e omul care are microbul călătorilor, merge până în pânzele albe. Și simțeau că poate să ajungă un caz de greva foamei. I-au dat drumul în acea călătorie și interesant, ai adus vorba de Europa mea. Atunci i-a dat scrisoarea lui Virgil Ierunca în care l-a acuzat pe Ceaușescu de crimă. Efectiv, a spus, sunt zeci de mii de vieți omenești în pericol, fiindcă sunt sute, poate chiar mii de clădiri afectate într-un fel sau altul, într-o anumită măsură, care trebuie expertizate și consolidate. Probabil l-au mirosit, fiindcă l-au urmărit, că el era probabil singurul nemembru de partid din acea ședință din 4 iulie 77, de la CC. El nu mai intrase niciodată acolo, era o figură care nu era obișnuită a locului. Deci securiștii probabil că l-au luat la ochi, de era încadrat informativ și avea o informatoare în colectivul lui. L-a văzut cum scria în jurnal și la un moment dat, prin imit ordin, din dosar rezultă că securistul Institutului a instruit-o pe acea informatoare să ia jurnalul să vadă ce scrie acolo. Au văzut că scrie de Ceaușescu, de scrisorile la Europa Liberă, de congresul al 12-lea al PCR și așa mai departe. Deci au început urmărirea informativă, dosarul Udrea l-au deschis atunci și în perioada aia, la începutul lui 1985, l-au anchetat în stare de libertate. Da, ea a fost anchetat, deci nu neapărat pentru scrisurile din jurnal, ci sub această, de fapt, pretext de drept comun, faptul că în locuința sa se găsiseră câteva piese de valută străine, însumând aproximativ $18, care rămăseseră de la călătoriile anterioare în Occident. Cred că e foarte important de subliniat acest amănunt, faptul că sub acest spectru al unui delict de drept comun începe o urmărire informativă și o anchetă legată de cu totul altceva. Exact. De fapt, cum s-a întâmplat? Dosarul de urmărire informativă de la început, din nota de deschidere, era pentru grave calomnii și defăimare a unor înalte personalități din conducerea de partid și de stat. De la început a fost asta și era vorba de Ceaușescu. Ei nu spuneau cuvântul Ceaușescu că era un tabu. Dar a fost clar acuzația de la început și i-au deschis dosar penal. Abia în 2014 am descoperit acel dosar penal la CNSAS, fusese acoperit, ascuns în toți anii 90, mi s-a spus că nu exista. Lucru mare că totuși l-au găsit la CNSAS. Acel dosar penal l-au deschis la început pentru articolul 166, propagandă împotriva orânduirii socialiste. Era acel faimos articol de lege din acea perioadă care era invocat de securitate, în general,
nu pentru propagandă cu adevărat împotriva lui Ceaușescu, ci marea majoritate a actelor de opoziție din acea vreme erau de fapt împotriva lui Ceaușescu. Și Radu Filipescu, el propunea un referendum privind alegerea lui Ceaușescu în fruntea partidului. Această 166 era un fel de mistificare. Bineînțeles, existau și disidenți care combăteau societatea socialistă, comunismul, dar mult mai rar. Cei mai mulți scriau jos tiranul, vrem libertate. Deci exista mai degrabă, după 85, mai ales speranță către est. Asta e culmea. De la ruși, tot poporul român avea această mare cui împotriva Uniunii Sovietice care ne adusese comunismul și în mentalul colectiv era adânc înrădăcinată această ură, efectiv, împotriva prietenului de la est. Dar în acea perioadă, după 85, reformele lui Gorbaciov reprezentau efectiv o speranță pentru foarte mulți. La Revoluție, până la urmă, s-a strigat Gorbaciov. Dar revenind atunci în 1985, dosarul era inițial făcut de Pârvulescu și Hodiș, cei doi anchetatori din Direcția 6 și, până la urmă, torționari, pentru articolul 166. Pe parcurs, și se vede urmărind tipul de întrebări pe care îi le puneau și în corespondența cu Iulian Vlad, șeful securității, care i-au propus să fie arestat Gheorghe Ursu pentru grave manifestări dușmanoase împotriva partidului, împotriva unor alte personalități, afișe ținute la serviciu, scrisori la Europa Liberă. De fapt, scrisorile la Europa Liberă cu manifestări dușmanoase a fost capul de acuzare numărul 1. Ei le-au dat lui Iulian Vlad și prin februarie, acel raport datează deja din 30 ianuarie 85. Prin februarie vine de la Iulian Vlad o notă în care spune cum putem folosi într-un proces politic, practic, în instanță pentru articolul 166, dacă piesele de jurnal prin natura lor nu pot fi folosite. Ce rezultă din atitudinea și mai ales cum au proliferat acțiunile și care este natura legăturilor cu scriitorii, cum au ajuns scrisorile la Europa Liberă, fluxul de informații. Asta le-a cerut Iulian Vlad să lămurească, fiindcă nu le lămuriseră. De ce? Fiindcă pe tata a începuseră să-l întrebe de prieteni și tata a scris la un moment dat, refuz să declar numele prietenilor pentru că am sunt prieteni. Pur și simplu a scris asta în declarație. De asemenea, în legătură cu scrisorile, și asta a devenit foarte clar, punând cap la cap ce spuneau martorii din celule despre subiectele importante ale anchetei din stare de detenție. Ce bani a luat pe scrisorile la Europa Liberă? A fost, aș spune, tema principală, fiindcă se vede din declarațiile date în dosarul penal pentru propagandă, care erau tema principală pentru toată luna aia, ianuarie-februarie, la începutul 85. Dacă a primit avantaje materiale pentru scrisoarea respectivă. Și tata răspundea, repet, și chiar se reflectă asta în anchetă după anchetă, în interrogatoriu după interrogatoriu, spune același lucru. Devine obositor, un leitmotiv în care erau aceleași întrebări, încercau să-l convingă să spună că a primit bani, scăpa. Ei spuneau clar, dacă renunți la scrisoare, fiindcă a spune că a primit bani pentru acea scrisoare însemna nu numai că renunță la ideea că blocurile alea sunt vulnerabile, reneagă propria lui conștiință de inginer. Și asta și scria. Am scris acea scrisoare din cauza datoriei față de conștiința mea de inginer. Asta repeta din cauza că sunt puse în pericol viețile a mii de locatari. Și mai punea un lucru, ca să determină înalta conducere să reia consolidările. Pentru că am fost împiedicat de înalta conducere să duc până la capăt consolidările care erau absolut necesare, conform meseriei mei de inginer. Părea că încearcă să-i convingă pe securiști de validitatea și de pericolul în care e vorba de viețile a mii de oameni. După câteva luni de anchetă în stare de libertate și după o încheiere cel puțin formală a acestei anchete împotriva lui, a existat o ședință la institutul unde lucra, prin care
i s-a atras atenția să nu continue cu aceste manifestații în vara anului 1985. În septembrie 1985 s-a arestat de miliția municipiului București, dus în arest la Rahova, unde avea să-și găsească sfârșitul 2 luni mai târziu. Da, și asta s-a făcut exact sub acoperirea miliției, cu metodologia de care ai menționat-o, care e tipică regimului represiunii ceaușiste, o represiune disimulată. Ceaușescu a încercat să nu se știe că avea disidenți, că nu exista opoziție. În felul ăsta, și fărâmița destrăma anturașele în terminologia securității, încerca să proiecteze o imagine că nu exista opoziție în țară, astfel încât Occidentul să nu-l considere ceea ce era un stalinist, practic, în anii 80. Deci, în interior, strângea șurubul, era o teroare maximă, dar în afară încerca să deghizeze și să ascundă, să mascheze represiunea. Cum făcea lucrul ăsta? Prin acoperirea miliției. Era o doctrină, am găsit aceste documente în arhiva securității la CNSAS pe scară largă. Postelnicul, șeful securității, Iulian Vlad, șeful securității interne din 85, urma să devină șef în 87 și postelnicul ministru de interne, spuneau foarte clar în instruiri, ședințe de instruire cu șefii direcțiilor, cu șefii unităților de securitate, să-i găsim ca hoți, ca borfași, să nu ne facă probleme în exterior cu alertarea organizațiilor așa zise de drepturile omului sau alertarea unor posturi de radio străine, postul autointitulat Europa Liberă. Toate sintagmele astea erau ale securității, astfel încât să bage la cap lucrătorii de securitate că trebuie să-și folosească ceea ce numeau discernământul politic și juridic și să nu meargă până la capăt cu cazuri de dizidență, de opoziție politică și să le găsească învinuiri, pretexte de drept comun. Așa au făcut și toate. Ei au găsit, într-adevăr, cum spune, acei $17, dar nu erau $17, erau monezi diferite, rămase efectiv monezi din diverse călătorii și l-au arestat pentru acea învinuire. Nici măcar nu ne-a spus învinuire. Am fost la miliție, unde era arestat la Direcția Cercetări Penale din Calea Rahovei, era în aceeași clădire cu securitatea. Arestul miliției, arestul securității, direcțiile cercetări penale celor două instituții erau în aceeași clădire. Era o ușă, ulterior am aflat din mărturii, din toți gardienii au spus, era o ușă între securitate și miliție care se deschidea doar de la securitate. Deci securiștii aveau acces când vroiau în interiorul arestului miliției și din toate mărturiile care sunt la dosar și o bogăție de mărturii și colegii de celulă și a stat în mai multe celule, celula 18, celula 1 și ulterior celula 30 și 34. În toate cele celule au fost cocelulari arestați și de drept comun, dar care au avut curajul să spună în toți anii 90, 2000 și până acum, până la procesul care s-a încheiat, au spus că Gheorghe Ursu era torturat pentru jurnal, pentru scrisorile la Europa Liberă, ce bani a luat pe ele, cum le-a transmis, cine l-a mai ajutat. Astea erau temele și colegii de celulă gardieni spuneau, în sumar, Gheorghe Ursu a fost o nucătare, nu le-a dat nimic. N-a vrut să recunoască ceea ce i-au cerut anchetatorii. Gheorghe Ursu moare în detenție în data de 17 noiembrie 1985, în urma bătăilor pe care le-a suferit în anchetă. În mod ciudat, procurorul general, care a trebuit să ancheteze moartea, avea să încheie cauza, dând un verdict cum că moartea a fost non-violentă. Iarăși, ca într-un scenariu kafkian, procesul care îi fusese intentat pentru deținere de valută avea să se judece undeva la începutul lunii decembrie 1985, când Gheorghe Ursu era deja decedat, dar cauza s-a judecat la tribunal și a existat așa o tendință prin care s-a încercat întru totul mușamalizarea acestui caz. După 1989 a existat însă o inițiativă aproape imediată, încă din 7 ianuarie, dacă nu mă înșel, Georgeta Berdan, sora lui Gheorghe Ursu, avea să
facă o solicitare către autorități pentru demararea unei anchete în legătură cu moartea lui Gheorghe Ursu și aș vrea să dau aici un citat pentru că mi se pare elocvent din solicitarea respectivă a Georgetei Berdan. Vrem să aflăm totul. Vrem ca să afle toți totul. Vrem să fie judecați și pedepsiți cei care au concurat și cei care l-au ucis pe inginerul Gheorghe Ursu. Datorăm acest răspuns memoriei lor, aspirațiilor lui, cu care și-au confundat existența. Lupta împotriva totalitarismului, a dictaturii. N-aș vrea să insistăm foarte mult asupra lungului proces legat de cazul Gheorghe Ursu, pentru că o anchetă în legătură cu moartea lui Gheorghe Ursu a fost demarată încă din ianuarie 1990, sub coordonarea la acea vreme a procurorului militar, locotenent colonel Dan Voinea. Și până și în momentul de față, astăzi, în 2023, nu avem o soluție în legătură cu cazul Gheorghe Ursu. În 2013 părea că mai toate căile de atac fuseseră epuizate. Au existat în 2014 demersuri din partea familiei lui Gheorghe Ursu, care a adresat memorii președinției, guvernului, Consiliului General al Magistraturii, Procurorului General, prin care au cerut rejudecarea cauzei. Nu s-au primit decât răspunsuri formale din partea autorităților, motiv pentru care în octombrie 2014 ai decis să declari greva foamei împotriva a ceea ce tu ai considerat un abuz. A fost un gest care a avut unde de șoc imediate, întrucât în noiembrie 2014 Procurorul General al României avea să emită o ordonanță prin care au fost infirmate sentințele care fusese formulate nu doar în cazul lui Gheorghe Ursu, ci toate sentințele care fusese formulate în spețe ce aveau legătură cu perioada comunistă, ceea ce este îndeosebi cunoscut ca procesul comunismului. A fost momentul care a permis reluarea și rejudecarea cauzei, avându-se în vedere totalitatea probatorului care fusese restrâns de-a lungul anilor. Și suntem astăzi în acest punct în care în câteva zile o să avem o sentință a acestei cauze. Ce s-a schimbat din 1990 și, să zicem, din celelalte spețe care au fost judecate legate de cazul Gheorghe Ursu, în raport cu acest dosar care a fost trimis în judecată din 2016 și la care așteptăm sentința? S-au schimbat multe și aș relua câteva din ideile pe care le-ai spus, fiindcă ceea ce este foarte caracteristic și se observă în acest dosar care va fi finalizat în curând printr-un verdict asupra vinovăției celor doi torționari ai tatei, are o caracteristică foarte pregnantă și anume încercarea de disimulare a cazului, disimularea represiunii, disimularea rolului securității sub acoperirea miliției. Au încercat să-și arunce vina asupra miliției și atunci în 85, dar și după 90 imediat. S-au încercat enorm de multe căi de ascundere a adevărului. De pildă, încă de atunci, în 85, nu s-a făcut o anchetă asupra morții lui Gheorghe Ursu în detenție. S-a dat către Occident, li s-a trimis o notă că Gheorghe Ursu nici n-a fost anchetat de securitate, că a fost un traficant notoriu. Deci au folosit ceea ce securitatea numea compromitere și defăimare. Deci ei aruncau asupra disidenților, opozanților și acuzații de acest gen, astfel încât iarăși să destrame anturajele și să scadă credibilitatea opoziției românești și în Occident, să creeze disensiuni și suspiciuni între disidenți opozanți, astfel încât să nu se coaguleze, să nu avem și noi o mișcare de masă, cum a fost, să zicem, Solidaritatea în Polonia, Carta 77 în Ceoslovacia. Noi nu am avut asta, fiindcă securitatea a folosit un aparat de dezinformare și o tehnică de dezinformare prin compromitere, defăimare și prin acoperirea crimelor sub alte pretexte. Le-a mers, din nefericire, le-a mers foarte bine. Acele tehnici au fost folosite și după 90. Dacă e să urmărim tot ce s-a întâmplat, acel procuror, nu era procuror general în 85, era un procuror șef de sector, de fapt, care a ajuns însă procuror șef al României
Procurorul general în 1994 era Vasile Manea Drăgulin, care dăduse ordonanța de neîncepere a urmării penale pentru moarte naturală a lui Gheorghe Ursu, deși a consemnat și se vedea în protocolul operator, în foaia de observație clinică, se vedea, au consemnat niște medici, au avut curajul la 85 să consemneze echimoze de diverse mărimi pe hipogastru și flacuri, deci era clar, erau urme de violență pe care le-au ignorat, încerca să le ignore și în anii 90. Dan Voinea a făcut însă o anchetă bună la început, cu curaj, în primul rând a stabilit că a fost moarte violentă. Asta a fost imediat și era evident. Medicii legiști, Comisia Superioară Medico-Legală a stabilit că a fost bătut și din cauza bătăilor a survenit moartea, fiindcă a fost lovit cu un corp dur, cu corpuri repetate, lovituri violente în zona abdominală, care i-au spart intestinul subțire. Dan Voinea a cerut expertiza unor medici care au explicat că intestinul subțire e unul din organele cele mai apărate în corpul uman. L-au lovit cu atâta sălbăticie încât i-au prins intestinul subțire din spatele, practic, cavității abdominale, de șira spinării. Și așa s-a spart intestinul subțire, l-au ținut încă 2 zile să facă septicemie, să fie sigur că moare. De ce trebuia să moară? Cu argument în plus, nu numai că nu se lăsa reeducat, că nu a acceptat să recunoască ceea ce vreau anchetatorii să recunoască, să renunțe la scrisoare, la acuzația împotriva lui Ceaușescu, să-i dea în vileag pe prietenii, pe scriitorii, prieteni pe care avea în anturajul lui, dar toate acestea le-au ascuns sub un pretext medical că ar fi avut ocluzie intestinală. Deci, loviturile alea sălbatice pe care le-au administrat, fiindcă nu recunoștea aceste lucruri, le-au ascuns față de Occident, ca și cum ar fi murit de moarte neviolentă, de stop cardiac. Practic, Occidentul le-au transmis. Cum au ajuns să se intereseze occidentalii? De fapt, încă din octombrie 85, când tata era în arest, sora mea s-a întâmplat că ea era în Statele Unite, a făcut demersuri acolo și americanii s-au interesat de cazul Ursu. Și li s-au dat aceste informații false. Au venit și la noi acasă din partea ambasadei americane în perioada aia, octombrie-noiembrie 85. Deci securitatea știa, era clar, la nivel înalt. Avem și corespondența dintre ambasadorul Gavrilescu, ambasadorul român de la Washington, Gavrilescu, care spunea, dom'le, sunt congresmeni, senatori care se interesează de soarta lui Gheorghe Ursu. Ce le spunem? Și el trimitea scrisorile astea nu numai lui Ștefan Andrei, dar și lui Gheorghe Muștea, ministrul de interne, și lui Iulian Vlad, lui Postelnicu și lui Stapatoiu, șeful securității externe, toți știind, evident, că erau toți implicați. Și toți au ascuns cauza morții lui Gheorghe Ursu. Ei bine, cumva soarta lui era pecetuită. Când au început să-l tortureze și nu recunoștea, era nucătare, cum spuneau gardienii, nu mai puteau să-l lase în libertate. Asta mi-a spus și Dan Voinea. Cam de la început și-a dat seama. Când a găsit această corespondență, și-a dat seama că ar fi fost un pericol mai mare pentru securitate, pentru Ceaușescu, în primul rând, pentru imaginea lui în Occident, dacă Gheorghe Ursu ieșea viu și spunea prin ce a trecut, că de fapt a fost o anchetă politică și că a fost torturat ca pe vremea stalinismului. Deci dezvăluia, de fapt, criminalitatea de atunci, din anii 80 a regimului Ceaușescu. Din cauza asta, această operațiune de mușamalizare trebuia să apară că a fost o moarte neviolentă, o boală de care suferea, evident tata nu suferea de nicio boală, și mușamalizarea a continuat în toți anii 90. Acum, ce interes au avut după 90 să ascundă tot această crimă? E bine, răspunsul de fapt e foarte simplu și e vorba de ce s-a întâmplat cu securitatea după decembrie 89.
Cumva e legat și de ce s-a întâmplat la Revoluție, mistificările care s-au întâmplat la Revoluție, faptul că au încercat să-și asigure impunitatea pentru crimele din anii 80, pentru crimele de la Revoluție, au rămas în instituții. Întreaga securitate a rămas practic în SRI, în 2 și un sfert, acea altă instituție formată din fosta direcție a 4-a și Securitatea Municipiului București. În SRI au intrat direcțiile 1, a 2, a 3-a, a 6-a. În SPP au intrat, evident, direcția 5-a și așa mai departe. Deci toate instituțiile de forță. Din păcate, nici de conspirarea n-a început atunci în 90, au rămas, decanul facultății de informație a SRI-ului a rămas un securist, Cristian Trocotă. Toate generațiile de SRI-ști, de ofițeri de informație care s-au crescut de atunci au fost cumva crescute sub influența, sub girul fostei securități, foștilor ofițeri care acum educau noile generații către o reconsiderare a imaginii securității ca o instituție patriotică care nu a bătut, nu a mai torturat în anii 50. Deci s-a încercat pe scară largă. Nu numai în instituții, dar și în mass media, din cauza că, să nu uităm, securitatea a avut 500.000 de informatori. A fost arma, din nefericire, cea mai puternică prin care a subjugat prin frică populația, fiindcă tuturor le era frică să vorbească, să se adune din cauza informatorilor. Frica de delațiune era profundă, într-o anumită măsură justificată, fiindcă am avut, într-adevăr, cea mai largă rețea de informatori din estul Europei raportat la populație. Plus acei rezidenți, plus deci ofițerii acoperiți, a fost din nefericire profundă infiltrarea acestui aparat de delațiune în societatea românească, care au rămas în presă, au rămas în instituții, au rămas în justiție. Procuratura militară era complet subjugată, să spunem, sau la cheremul securității. Deci toate cazurile politice de care vorbeam erau instrumentate de procurori militari. Toate cazurile lui Radu Filipescu, Gabriel Andreescu, Băcanu, de fapt au fost și Gheorghe Ursu, toate au fost instrumentate de procurori militari. Era un procuror, Mihai Ștefănescu, care dădea cu subsemnatul, dar și alții, nu numai el, în procuratura militară era servită complet securității. Au rămas toți în funcții. Procuratura militară, cu excepția lui Dan Voina între acei ani, cea lui Dan Ioan, un alt procuror onorabil, nu a rămas la cheremul securității. În rest, toți au fost oamenii securității care au încercat cumva să-și acopere propriile vinovății, propriile dosare. Instrumentul ăsta al șantajului față de forști informatori din presă, care s-au dovedit a fi fost informatori, e drept, foarte târziu. În anii 90 noi nu știam că Ion Cristoiu, Sorin Roșca Stănescu, Nistorescu, toți oamenii ăștia care erau guru ai presei românești din acei ani, au avut legături, de fapt, cu securitatea și au avut dosare de rețea și cumva, poate că ar fi trebuit să ne dăm seama, dar foarte târziu ne-am dat seama de acest joc al lor de a reabilita securitatea în acești ani. E bine, cumva această metamorfoză a dosarului Ursu, care de-a lungul anilor a încercat să fie acoperit, să fie găsit un deținut de drept comun ca țap ispășitor. De pildă, asta a fost o chestie tipic securistă. E drept că au folosit torționari, bătăuși de cameră, au folosit informatori de cameră. Era acest Clită care a fost condamnat în 2000 abia, într-un proces care și ăla a durat 4 ani, a fost condamnat pentru omor. În realitate, Gheorghe Ursu, după cum bine ai spus, a fost ucis, de fapt, loviturile fatale le-a primit la anchetă la Pârvulescu, conform martorilor. A fost adus în celulă
pe 15 noiembrie, cu 2 zile înainte să moară, a fost luat la anchetă de dimineață și adus seara în pătură, încât nu mai putea să meargă. A început să vărse sânge și să verse fierea, vărsături biliare, cum spuneau, și săgurele de durere. Deci simptomele peritonitei deja erau instaurate exact după loviturile fatale pe care le-au luat de la Pârvulescu. Martorii spun, Pârvulescu, anchetatorul lui, majorul Pârvulescu, s-a întors, a dus cu pătura. Ce probă mai clară? Păi, tocmai aici vreau să ajungem. Din câte am discutat până aici și am făcut-o foarte pe scurt, adică istoria cazului Gheorghe Ursu e mult mai amplă. În 2019, în octombrie 2019, în primă instanță, Curtea de Apel București a dat un verdict de achitare a celor 2 ofițeri de securitate, anchetatori din Direcția 6 a Cercetări Penale, Pârvulescu și Hodiș. Sentința pe care o așteptăm noi astăzi, sau care urmează să fie formulată pe 4 iulie 2023, este practic sentința la apelul care a fost formulat și care a fost judecat la Înalta Curte de Casație și Justiție. Cum putem să explicăm această sentință din 2019? Efectiv, mi s-a părut o sentință abjectă. Acea judecătoare, Mihaela Niță, practic a copiat, cine are răbdare să urmărească tezele securiștilor, a părerii lor și a martorilor care au fost chemați la proces din partea securiștilor, și anume foști ofițeri de securitate, ajuns generali în SRI, Vasile Mălureanu, Aurel Rogojan și alții asemenea, Alexandru Olaru, oameni care au fost ei înșiși anchetatori în direcția 1, în direcția 6, în diverse direcții ale securității și care au ajuns maieștri, să spunem, ai dezinformării, activând în cadrul SRI-ului în toți anii ăia. Ăștia, unii dintre ei au ieșit la pensie prin anii 2000, 2010, până și după 2010 au ajuns general, cu funcții de general, scoși la pensie și care umblă pe la televiziuni. Oamenii ăștia grei, cu influență, au fost martori în procesul și la apel, de fapt și acum, și la cauza de fond, la Curtea de Apel București, și la apelul de acum de la Înalta Curte. Ei bine, tezele lor că securitatea nu a mai folosit violență în anii 80, prima teză, că a fost o instituție patriotică, că a apărat țara de influențe KGB, CIA și alte din afară. Tezele securiste, tezele lui Ceaușescu, de fapt, că la Revoluție am fost atacați de agenturile din Est și din Vest, pentru a deflecta, evident, atenția de la represiunea internă. Și aceeași securitate a încercat, iarăși aceleași metode de defăimare, compromitere, că Gheorghe Ursu n-ar fi fost un disident, că, vedeți, a călătorit în străinătate. E bine, judecătoarea Mihaela Niță avea, bineînțeles, toate datele în dosar. În primul rând, vedea foarte clar că Gheorghe Ursu a căzut sub puterea adversarului, cum se spune în legislație, și anume nu avea mijloace de apărare, era la chemeremul securității și era anchetat pentru o învinuire strict politică. Toți martorii spun, era anchetat de securitate pentru scrisorile la Europa Liberă, pentru ce scria în jurnal, pentru defăimarea și calomniile la adresa lui Ceaușescu. Martorii spun că s-a legat de tăticul, de Nicolae și Elena Ceaușescu. Zeci și zeci de mărturii erau și la Curtea de Apel, sunt și la Înalta Curte acum, care arată că acest om a fost torturat pentru convingerile lui politice, pentru că refuza să colaboreze cu instituția represivă, cu torționarii respectivi. De asemenea, probele arată că se știa cine îl tortura, la cine mergea. Până la urmă, chiar și cei 2 inculpați cumva indirect au recunoscut, spunând că la ei era un obicei să țină cazul de la cap până la coadă. Adică nu se ocupa alt securist de un caz. Ei își instrumentau cazul până la soluționare. Ori că atunci când martorii spun că era chemat la securitate la anchetă, era clar că la cei 2. Mai mult, sunt martori care spun era chemat și anchetat și bătut
de cei doi anchetatori care îl mai anchetaseră și în stare de libertate. Ori dosarul în stare de libertate a fost instrumentat de Părvulescu și Hodiș. În final, sunt martori care spun: l-am văzut pe Părvulescu și l-au recunoscut în sala de judecată. Și la Curtea de Apel și la Înalta Curte, martori care au spus era scos, Gheorghe Ursu era scos de Părvulescu. Martori care spun că i-au văzut semnătura lui Părvulescu pe bonul de scoatere. Era dus acolo la Părvulescu și a adus bătut că nu se mai putea ține bine pe picioare. Toate mărturile astea le-a avut și Mihai Aniță. Să spună că nu a fost o persoană căzută sub puterea agresorului pentru că n-ar fi fost disident sau pentru că securitatea n-ar fi avut un interes să-l bată, este o enormitate și care efectiv nu cred că ea credea ceea ce a scris acolo. Fiindcă sunt și cuvintele pe care le-a folosit în motivarea respectivă, și anume: securitatea nu mai folosea metode violente în anii după 65. Folosea influențare pozitivă și așa mai departe, adică cu grijă să-i îndemne pe opozanți să renunțe la preocupările lor. Păi asta e exact terminologia securității lui Ceaușescu, care exact asta încercau să proiecteze această imagine, că tot acea teroare nu însemna decât influențare pozitivă să-i îndemne să renunțe la preocupări. Deci folosirea acelei terminologii și această motivație absurdă că nu ar fi fost, că securitatea n-ar fi fost violentă și că Gheorghe Ursu nu era căzut sub puterea adversarului, e o enormitate atât de mare în fața probatoriului, încât nu pot să mi-o explic decât că a fost ea însăși influențată, nu știu cum, pozitiv sau negativ, de către apărarea inculpaților, de către inculpați, mai ales, un lucru foarte important, și acum, la Înalta Curte, au fost martori care au spus că au fost amenințați. Au spus, au fost înregistrați, au fost și consemnați în încheierile de ședință. Au fost amenințați în toată perioada proceselor. Și au și spus, probabil, de la inculpați. Erau amenințări de diverse naturi, li s-a luat, au fost urmăriți într-un parc, la serviciu, le-au găsit datele de la șeful de cadre, de unul din martori, de unde lucrează. Deci, amenințări mai mult sau mai puțin subtile, uneori cu violență, alteori mai subtile. Vezi ce spui la proces, vezi ce mărturii mai dai. Au fost oameni care și-au păstrat mărturiile, oameni de curaj, oameni verticali, care nu au pus botul la aceste mărturii, dar judecătoarea Mihai Aniță consider că pur și simplu a pus botul la acele încercări pe care nu le cunosc, nu știu exact cum s-au manifestat, dar altfel nu-mi explic acea sentință. Mai ales revin acum și la această idee de situație premisă a crimelor împotriva umanității. Această idee, această teorie securistă că instituția nu a mai fost violentă după 1965. Și la Curtea de Apel și la Înalta Curte, noi am depus mărturii, noi credeam că pur și simplu toată lumea știe că securitatea a fost violentă. Că de ce a ieșit poporul și a strigat jos dictatorul, vrem libertate, jos securitate. De ce a existat această răbufnire abia după 25 de ani de dictatură a lui Ceaușescu? Fiindcă s-au coalizat, fiindcă s-au solidarizat și în sfârșit s-au mântuit de frica securității, împotriva instrumentului represiv. De ce în acel moment la Revoluție a existat această coalizare care a încercat până și teroriștii imediat au fost considerați că erau din partea securității. Era natural, fiindcă se știa că securitatea a fost un instrument violent. Cum se știa acest lucru? Păi exista această amenințare permanentă. Știm de disidenții de la Aiud, manifestanții de la Brașov 87, știm ce s-a întâmplat cu cei de la Canal 77, din Sindicatul Liber, SLOMR,
zeci și zeci de cazuri, până la urmă socoteala noastră este că au fost mii de cazuri. Ne uităm la toți cei care au fost bătuți, arestați, anchetați sub acoperirea miliției. Sunt încă mult mai multe cazuri decât cei cunoscuți de la Iud, de la Brașov. Au descris toți oamenii ăștia torturi violente, medievale, așa le-au spus, le-au numit. Au venit martori la proces, spuneam mai devreme, Marius Boieriu, Dănuț Iacob, oameni de curaj dintre brașoveni, care au povestit cum au fost bătuți, legați efectiv cu belciuge, de niște crălige de pereți, în niște poziții îngrozitoare, bătuți la tălpi, la spinare, la palme. Descriu lovituri sălbatice în abdomen, cumva ca și cum i s-au aplicat și tatei. Și ei, cumva ca și tata ne-a povestit în 85 și ei acum în 2021 povestesc de acele torturi psihice, că erau amenințați ce le se va face soției, fiicei, familiei, care le-a fost, acești martori spun că au fost mai îngrozitoare și acele torturi psihice cu amenințările asupra familiei au fost cele care au determinat până la urmă să semneze că au făcut acte de vandalism. Deci la Brașov n-a fost o mișcare împotriva lui Ceaușescu, împotriva condițiile mizerabile și cultului personalității, ci au fost acte de vandalism și tulburarea ordinii publice. La fel și la Iud, niște torturi medievale descriu acei deținuți. Radu Filipescu, care a depus mărturie, Mariana Gherghina Besciu a depus și ea mărturie cum a fost bătută sălbatic în anchetă la Direcția 6 a Cercetări Penale, exact acolo unde a fost torturat și Gheorghe Ursu, ea în 1981, pentru că a distribuit manifeste. Soțul ei, povestea de soțul ei, Gheorghe Gherghina Besciu și Ion Nicolae, colegul lor cu care distribuiseră manifeste, cum au fost torturați, suspendați de lanțuri la izolare la Iud, 24 din 24, fără să atingă cu picioarele podeaua, adică efectiv torturi medievale, staliniste. Am făcut un fel de inventar pentru acest proces al tuturor cazurilor de violență, de represiune fizică și psihică asupra opozanților din anii 80. Sunt, încă o dată, sute de cazuri bine documentate, sunt oameni morți, există Vasile Paraschiv, care a documentat foarte în detaliu toate torturile la care a fost supus, inclusiv represiunea psihiatrică. Și iarăși, și aceasta a fost o metodă îngrozitoare de o compromitere și de făimare. Au fost sute de cazuri de oameni. Profesorul Ion Vianu a documentat multe din aceste cazuri. Din păcate, nu s-a făcut destul și trebuie să revenim și să cercetăm în continuare cazurile de psihiatrie politică, dar știm sigur de foarte multe cazuri pe care le-am documentat în concluziile scrise pe care le-am depus la dosarul cauzei, la acest apel pe care s-a încheiat de judecat la Înalta Curte. Am depus concluzii scrise de 230 de file. Speranța mea este că completul de judecată să le citească. Am depus totuși și un sumar de 76 de file care se concentrează cumva în principal situația premisă, dar și situația de fapt. Și acum, ce înseamnă situația premisă încă o dată? Înseamnă un atac generalizat și sistematic al unui sistem opresiv asupra opozanților, al categorii de populație care erau opozanții, toți opozanții. În vremea lui Ceaușescu nu era tolerat nicio act de opoziție. Dacă era cunoscut în Occident, erau expediați, cum a fost, de pildă, cazul Goma și aderenții. Cei care nu erau cunoscuți mai puțin, erau arestați, bătuți, până și Radu Filipescu, deși era cunoscut la un moment dat în Occident și totuși a fost bătut atât de sălbatic încât Radu, care îl cunoaștem, un om de o forță extraordinară, a spus în instanță că se uita după un cârlig pe tavanul celulei să se spânzure ca să scape de
teroarea de tortura la care era supus. Alți martori, a venit Petre Mihai Băcanu, care ca martor în proces, fusese și la Curtea de Apel și a descris cum a fost torturat de același Părvulescu, același torționar al tatei, cu niște torturi îngrozitoare, i-a prins degetul la ușă, l-a călcat în picioare. A venit Nicoleta Giurcanu Matei, un copil la Revoluție, avea 14 ani și care a trecut prin malaxorul Miliției Securității atunci în noaptea de 21-22 decembrie. Torturi îngrozitoare, toți cei arestați erau bătuți de milițieni, trântiți pe jos, bocanci în gură, bătuți în așa hal încât pur și simplu le smulgeau părul din cap, aveau scalpul scos, capul sângerând, oameni bătuți pe stradă venind efectiv mutilați la Jilava, la secția 14 de miliție, la toate secțiile de miliție. Deci, practic, la Revoluție a fost un fel de încununare a represiunii violente, sistematice, generalizate, care, iată, s-a ieșit mai violent, mai clar în față. E bine, cum poate să spună un magistrat în România în 2023 că securitatea n-a fost violentă în acei ani? Citind toate aceste probe, mărturii date în fața lor, am depus filme, am încercat să depun chiar filmul lui Liviu Tofan, 2 ani prea devreme, despre Brașov, în care brașovenii vorbesc despre torturile la care au fost supuși. De asemenea, cartea editată de voi aici la ICCMR sau cu colaborare, de câte am înțeles, Academia Politică de la AIUD, cu zeci și zeci de cazuri de torturi îngrozitoare și oameni morți. Deci Gheorghe Ursu n-a fost o excepție. Nu e greu să ia o decizie un magistrat onest. Fiindcă Gheorghe Ursu nu este decât unul din cazurile care înscriu în lista morților. A fost Dragoș Oloieru, Baicu de la Arpad Vișchi, alte morți suspecte. De la Brașov au murit și acolo oameni de fapt. Vasile Vieru a fost un astfel de caz. Deci torturi care s-au dus și la alte morți, torturi sălbatice, fizice, psihice, pe scară largă, împotriva unor oameni care toți au fost căzuți sub puterea adversarului. Că, din punctul de vedere al articolului de lege 358, crime împotriva umanității, în codul penal valabil în 1968, apare această situație premisă, să-i spunem, a unei crime, tratamente neomenoase sau torturi, cere legea să fie persoana respectivă să fie căzută sub puterea adversarului. E bine, cum se poate imagina că oricare din aceste exemple, oameni la AIUD, oameni la Rahova, în închisorile, în secțiile de poliție, în beciurile securității, la Jilava, la Canal și peste tot, începând în 77 cu Valea Șiului, represiunea împotriva muncitorilor, minerilor din Valea Șiului, toți acești oameni nu au fost căzuți sub puterea adversarului. Ce ajutor puteau să aibă, ce avocat putea să-i scoată de acolo, este inimaginabil. Deci o astfel de decizie, cum am spus, ar fi o rușine pentru memoria eroilor noștri, celor care au, să spunem, spălat onoarea rezistenței românești. Aceasta este miza până la urmă. Da, vreau să ajungem aici în încheierea postfeței pe care am semnat-o la volumul Europa mea, scriam că lui Gheorghe Ursu nu i s-a făcut încă dreptate. Dincolo de această miză, în data de 4 iulie, dincolo de miza aceasta ca lui Gheorghe Ursu să îi se facă în sfârșit după atâția ani dreptate, cred că e o miză ceva mai importantă pentru societatea românească, pentru că cazul Gheorghe Ursu, așa cum ai spus, nu e singular. Și e o situație simptomatică pentru modul în care ne raportăm
astăzi la regimul comunist, la victimele regimului comunist, la cei care se fac încă vinovați și au rămas nepedepsiți pentru tot felul de crime și abuzuri, nu doar în anii 50, ci pe toată durata regimului comunist. Până la urmă ar trebui să cumva să punctăm și acest aspect al faptului că dincolo de verdict, și nu știm care o să fie verdictul din 4 iulie, e o miză mult mai importantă decât condamnarea lui Pârvulescu și a lui Hodiș. Adică pentru societatea românească cred că e ceva mai mult, mai ales în condițiile în care această cauză care s-a încheiat a fi judecată la înalta curte este prima cauză de infracțiuni contra umanității împotriva unor ofițeri de securitate din anii 80. Da, exact. Ai punctat foarte bine și mie mi se pare că este o miză mult mai mare, dincolo de dreptatea pentru Gheorghe Ursu. El, până la urmă, nu a fost decât una din victimele acelor ani și este vorba de impunitatea acelor torționari din anii 80 care sunt printre noi. Aici este cumva cheia și a disimulării și a mistificării care s-a făcut și poate și a faptului că au fost scăpați basma curată până acum, din cauza că au rămas în funcții, au rămas în instituții, chiar dacă ori mai fi ieșit la pensie acum, dar se pare că sunt încă puternici. Încă cumva influențează, iată, justiția. Deci, cred că este foarte important să conștientizăm că, până la urmă, nu e vorba să pedepsim neapărat unul sau altul, dar e vorba de vinovăția instituției și a torționarilor care au comis astfel de crime împotriva umanității și care, iată, sunt printre noi și alții ca ei le pot face din nou. Până la urmă, o societate care nu condamnă astfel de crime, și asta e sensul condamnării crimelor împotriva umanității, așa cum s-a făcut și la Nuremberg, trebuie făcut și în România, s-au făcut în alte țări comuniste, trebuie să se facă și la noi, din cauza că e vorba de, până la urmă, o salubritate morală și juridică până la urmă, astfel încât să ne protejăm generațiile viitoare să nu se mai întâmple același lucru. O societate care nu e în stare să condamne astfel de crime abominabile este o societate toxică. Pur și simplu, oamenii nu mai au încredere în justiție și rămân cu frica. Și dacă se întâmplă din nou, și nu suntem foarte departe, dacă e să luăm așa un fel de viziune mai largă asupra istoriei noastre și recente, dar istorie în general, roata istoriei, roata democrației nu este neapărat irreversibilă. Dacă ne uităm la Rusia lui Putin, avem răspunsul. Lucruri îngrozitoare se pot întâmpla din nou. Este foarte important ca astfel de crime care au fost perpetuate într-un regim totalitar, într-o societate, într-un stat polițienesc, care evident nu putea să le condamne, fiindcă erau crime comise în slujba dictatorului respectiv. Nu puteau fi condamnați nici hitleriștii din cauza că ei făcuseră crime în slujba lui Hitler. Așa și securitatea lui Ceaușescu nu putea să fie condamnați pe vremea lui Ceaușescu. Dar ne putem spera ca într-o societate democrată, acum, astăzi, în sfârșit, la 33 de ani, ne-am eliberat de frica asta de securitate și conștientizăm importanța acestei asanări morale și, de fapt, juridice, astfel încât să se gândească de două ori, cum se spune, să nu, într-o astfel de societate care eventual s-ar întoarce roata istoriei, să nu se mai comită astfel de crime. Eu cred că asta e poate miza cea mai mare, datoria față de generațiile care vin. Să facem dreptate nu numai memoriei celor care au suferit atunci, dar dreptate celor care vin și pe care nu putem să-i condamnăm la o
un nou regim de torturi, de bestialități despre care am vorbit astăzi. Dragă Andrei, îți mulțumesc mult pentru că ai acceptat invitația noastră de a discuta despre ceea ce putem numi cazul Gheorghe Ursu la zi. O să vedem pe 4 iulie care va fi sentința și așa în încheiere, în eventualitatea în care, să zicem, sentința e una negativă, ar mai exista vreo cale de apel prin care torționarii lui Gheorghe Ursu să fie aduși și să fie cumva pedepsiți pentru faptele lor? Din păcate nu mai este. Asta e din tot ce am înțeles juridic, nu mai avem o altă cale, asta e ultima. Există posibilitatea să mergem la CEDO și să facem plângere pentru neînfăptuirea actorii de justiție, dar acolo nu o să-i condamne, nu au jurisdicție CEDO pe penal, pe crime împotriva torționarilor respective. Aici, în România, este ultima șansă și este la înalta curte, la completul format din Valerica Voica, Alin Nicolescu și Constantine Epure. Acesta este completul care urmează să ia decizia de care vorbim. În regulă, încă o dată îți mulțumim mult pentru că ai fost astăzi alături de noi. Vă mulțumesc!